Slăvit să fie Domnul! Oamenii lui Dumnezeu, suntem în mijlocul unei sărbători încărcate de emoție, dar și de așteptări. Suntem bucuroși să fim împreună aici și să celebrăm închinarea prin muzică. Suntem bucuroși să fim alături de trei formații, trei grupuri muzicale și trei reprezentanți sau grupuri de reprezentanți, alături de muzicienii bisericii locale. Mă refer la familia Gorcea și la grupul Speranța. Mă refer la frații Damian și grupul The Messengers și la familia Curescu și grupul Omega. La ceilalți muzicieni care au făcut parte din grupuri mai mari sau mai mici. Apreciem pasiunea lor pentru muzică, apreciem anii și zeci de ani în care s-au închinat lui Dumnezeu în mijlocul generației noastre, compunând cântări, cântând cântări și trăind cântări. Vrem să-i felicităm, vrem să îi binecuvântăm și să ne rugăm pentru ei, Dumnezeu să continue să-i inspire și să-i folosească ca niște modele pentru copiii și pentru nepoții noștri. Apreciez foarte mult organizarea bisericii locale și mă bucur că organizați evenimente la nivelul excelenței, că sunteți ospitalieri și politicoși cu musafirii, că ne ajutați să ne simțim bine în mijlocul dumneavoastră, aproape ca acasă, și vrem să verbalizăm sentimentul acesta de satisfacție, de împlinire. Mulțumim frumos, Dumnezeu să vă binecuvinteze! Experiența noastră din această seară este, de fapt, un fel de definiție a închinării. Adevărul este că a fost o pledoarie pentru muzică, a fost o ploaie de frumusețe, o întâlnire cu oameni pe scenă și cu oameni în sală, o întâlnire cu oameni care, ca noi toți, au trecut prin necazuri. Și dumneavoastră îi cunoașteți ca și mine, unii dintre ei s-au despărțit de tovarășul de viață, alții au trecut prin tragedii cu copiii lor, alții au experimentat alte necazuri specifice muritorilor, dar sunt aici, au depășit crizele prin care au trecut și au rămas consecvenți în slujirea lor, ca o dovadă a chemării lui Dumnezeu și a maturității lor. Ne bucurăm să fim în mijlocul astfelor de oameni, în mijlocul unei biserici care știe să se închine, să-și primească oaspeții și să organizeze evenimente frumoase. Aș vrea să citesc un pasaj din Scriptură. Știu că este târziu și sunteți obosiți, dar și bucuroși. O să citesc un pasaj din Matei, capitolul 25, o să citesc despre pilda celor 10 fecioare. Din respect pentru Evanghelia lui Dumnezeu, vă rog frumos să vă ridicați în picioare. Matei, capitolul 25, versetul 1. Aș vrea să citesc tot capitolul, că predica mea e inspirată din tot capitolul, dar o să citesc doar pasajul acesta. Atunci împărăția cerurilor se va asemăna cu 10 fecioare care și-au luat candelele și au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 din ele erau nechipzuite și 5 înțelepte. Cele nechipzuite, când și-au luat candelele, n-au luat cu ele un de lemn, dar cele înțelepte împreună cu candele au luat cu ele și un de lemn în vase. Fiindcă mirele zăbovea, au ațipit toate și au adormit. La miezul nopții s-a auzit o strigare: iată mirele, ieșiți în întâmpinare. Atunci toate fecioarele acelea s-au sculat și și-au pregătit candelele. Cele nechipzuite au zis celor înțeleptene: dați-ne din unde lemnul vostru, căci ni se sting candelele. Cele înțelepte le-au răspuns: nu, ca nu cumva să nu ne ajungă nici nouă, nici vouă, ci mai bine duceți-vă la cei ce vând unde lemn și cumpărați-vă. Pe când se duceau ele să cumpere unde lemn, a venit mirele. Cele ce erau gata au intrat cu el în odaia de nuntă și s-a încuiat ușa. Mai pe urmă au venit și celelalte fecioare și au zis: Doamne, Doamne, deschide-ne! Dar el, drept răspuns, le-a zis: adevărat vă spun că nu vă cunosc. Vegheați dar, căci nu știți ziua nici ceasul în care va veni Fiul omului. Amin. Tată, am stat în prezența Ta în seara aceasta și continuăm să avem, să ne concentrăm la prezența Ta și la vocea Ta. Am cântat, Doamne, ne-am rugat, acum din nou am citit din Evanghelia Ta, Te rog să lucrezi, Te rog să Te atingi de fiecare, Te rog să binecuvintezi, să vindești, să mântuiești și să ridici.
Noi suntem ai Tăi, locul acesta este închinat Ție și noi ne smerim în fața Ta și sfințim numele Tău. Amin. Oamenii lui Dumnezeu, vă invit cu respect să vă reașezați, să vă reocupați locurile. Sunt împreună cu soția mea, cu Carmen. Suntem împreună cu câțiva păstori ai bisericii noastre și împreună cu soțiile lor, cu fratele David, cu fratele Dorin, cu fratele Sami. Suntem împreună cu mai multe familii din biserica noastră, pentru că mâine este o căsătorie, iar mirele este din biserica noastră. Este vorba de Denis Gorcea, fiul surorii Marcela și al fratelui Sami Damșa. I-am însoțit pentru că sunt prietenii noștri, sunt frații noștri. Vrem să fim parte din sărbătoarea familiei lor și în seara aceasta suntem onorați să participăm la acest eveniment de sărbătoare. Vrem să vă aducem salutări din partea Bisericii Betania. Vă salutăm cu dragoste pe toți, pe toți cei care sunteți de-ai casei sau musafiri ca și noi. Vrem să mulțumim Bisericii Philadelphia, așa cum remarcam deja, pentru ospitalitatea dumneavoastră, de care ne-am convins de-a lungul anilor, și de asemenea să mulțumim familiei Câmpean, fratelui păstor Vasile, surorii Rodica și celorlalți păstori și conducerii bisericii. Mulțumim prietenilor noștri, familiilor Crainic și celorlalți care ne înconjoară întotdeauna cu dragostea lor, ne fac bine, ne ajută și ne ajută să ne simțim bine la dumneavoastră. Întotdeauna venim cu multă bucurie și cu plăcere aici. Marele risc când iubești pe cineva este faptul că nu prea mai scapi de el. Pentru că omul când este iubit de cineva o să bată din nou și din nou la ușa aceea care s-a deschis cândva. Vreau să vorbesc în seara aceasta despre faptul că avem bucuria să fim împreună aici, însă riscăm să fim despărțiți dincolo. Acesta este titlul predicii mele. Și când spun lucrul acesta, mă refer la faptul că capitolul 25, prin excelență, este un capitol care vorbește despre ceea ce vorbește sărbătoarea din această seară. Sărbătoarea din această seară vorbește despre dedicare, despre asumarea marii trimiteri, despre plecarea de acasă, plecarea din oraș, mergerea în țară sau mergerea dincolo de țară. Sărbătoarea din această seară vorbește despre consacrare, vorbește despre compoziție, vorbește despre cheltuială, vorbește despre influențarea unei generații, vorbește despre a face ceva, a-ți asuma ceva, a-ți înțelege chemarea și a-ți practica chemarea. Sărbătoarea din această seară ne aduce aminte despre ce spune Domnul. Fiecăruia i s-a dat un dar. Fiecăruia i s-a dat arătarea Duhului. Nu există un creștin mântuit care să nu fie trimis, să nu îi se spună duceți-vă, duceți-vă până la marginea pământului, începeți din zona unde trăiți și continuați până veți ajunge la capăt. În seara aceasta, Biserica Philadelphia, frații păstori, au organizat un eveniment care pun în evidență muzicienii, închinătorii. O biserică, sau mai bine zis, casa lui Dumnezeu din istorie, au avut câteva categorii de slujitori. Probabil că primii au fost preoții, oamenii de cult, slujitorii de cult. Apoi au fost învățătorii, oamenii care au dat direcție prin învățătură, reafirmând afirmația lui Dumnezeu, revelația lui Dumnezeu. Apoi au fost muzicienii, cei care au acompaniat viața bisericii și cei care au chemat la bucurie și la sfințenie prin muzică. Apoi au fost cei care au administrat și sigur, apoi au fost văzătorii și prorocii care au reînnoit mesajul lui Dumnezeu. Însă, ceea ce vreau să spun prin predica mea este faptul că mesajul capitolului 25, care începe cu o pildă, pilda celor 10 fecioare, care continuă cu pilda talanților și care se încheie cu pilda caprelor și oilor, a celor două categorii de oameni, împărțiți din punct de vedere al lui Dumnezeu. Și toate aceste trei pilde din capitolul 25 au același mesaj. Știu, de-a lungul istoriei și mai ales Biserica Pentecostală
a accentuat faptul că pilda fecioarelor vorbește să ai plinătatea Duhului Sfânt și lucrul acesta este foarte corect. Dar în această seară aș vrea să ne uităm la pilda aceasta dintr-o altă perspectivă și să înțelegem faptul că aceste trei pilde sunt singurele trei pilde din toate pildele Evangheliilor care vorbesc despre timpul viitor în comparație cu toate celelalte care vorbesc despre timpul trecut. Aceste trei pilde încep cu se va asemăna cu, se va asemăna cu. Aici este insinuat viitorul, în timp ce toate celelalte încep cu se aseamănă cu, adică în prezent se aseamănă cu. Aceste trei pilde sunt pilde despre viitor. Mai mult de atât, pildele acestea sau pilda din care am citit în această seară, prima dintre ele, este o pildă care se așează în contextul unei sărbători, a unui eveniment și anume a unei nunți făcute acum 2000 de ani, potrivit culturii de acum 2000 de ani. Și aici sunt remarcate două verbe, de aceea fiți gata și vegheați dar, capitolele 24 și 25. Fiți gata pentru ce? De aceea fiți gata. Fiți gata pentru ce? Sigur că la modul general putem să înșirăm multe lucruri și toate sunt valabile, dar dacă facem un studiu pe text, fiți gata pentru ce? Eu pot să vă scriu 10 e-mail-uri la fiecare dintre dumneavoastră, dar fiecare dintre ele are un alt subiect. Dacă le amestecați, nu o să mai înțelegeți nimic. Pentru că fiecare e-mail are o introducere specifică, are o tratare specifică și o încheiere specifică. Și toate cele trei componente ale unui e-mail, ale unui mesaj prin e-mail, vorbește despre aceeași idee, despre același subiect. Ei bine, când vorbim despre pilda fecioarelor și când citim de aceea fiți gata, fiți gata pentru ce? Dacă amestecăm e-mail-urile, putem să spunem să fim gata pentru sfințenie, să fim gata pentru slujire, să fim gata pentru... Și putem să oferim o grămadă de exemple și toate sunt valabile. Dar dacă ne uităm pe text și doar pe text și nu trecem dincolo să cerem ajutor, fiți gata pentru ce? Scriptura spune să fiți gata pentru slujire. Al doilea verb, vegheați dar. Vegheați dar la ce? Folosesc din nou comparația. Dacă ne uităm la cele 10 e-mail-uri puse împreună, vegheați dar la tot ceea ce este sănătos și putem să dăm exemple, tot ce este biblic, duhovnicesc. Dar dacă ne uităm în text, Scriptura ne spune vegheați dar să fiți pregătiți în vederea slujirii. Dragii mei, predica mea din această seară vrea să fie un semnal de alarmă pentru toți copiii lui Dumnezeu care au fost chemați la pocăință, care s-au convertit, care au fost regenerați, nașterea din nou, care au fost justificați prin Hristos, care au fost înfiați în familia lui Dumnezeu și potrivit celor trei verbe, veniți, învățați și acum duceți-vă. Hristos ne-a chemat și am devenit membri ai familiei lui Dumnezeu. Hristos ne educă, ne instruiește, ne învață, ne formează, ne reformează și acum pur și simplu, înainte să se încheie istoria, El spune fiecăruia dintre noi și acum duceți-vă. Este vorba despre marea trimitere care este în conflict cu marea omitere și eu am de gând să vorbesc despre marea omitere. Despre marea trimitere vorbește Hristos, vorbesc apostolii și vorbește Evanghelia. Dar eu vreau să vorbesc despre marea omitere care fraudează, care sabotează, care contestă marea trimitere. Și vreau să vă spun că o mare parte a bisericii nu simte să fie trimisă, nu se simte responsabilă de trimitere și nu practică trimiterea. Marea parte din biserică pur și simplu nu se angajează în marea trimitere. Lumea nu poate fi câștigată cu un misionar pe care îl trimite fiecare biserică locală și nici cu doi oameni care merg în evangelizare și după ce se întorc în evangelizare nu mai fac nimic în biserica locală până la următorul turneu de misiune. În seara aceasta aș vrea să vă chem să vă deschideți sufletul și să ne uităm în Biblie. N-are nicio importanță predica mea neapărat, dar are importanță ceea ce aș vrea să pun în evidență. Și anume, să vă rog să vă gândiți la pasajul acesta din carte, și anume la capitolul 25.
Asemănările dintre cele 10 fecioare sunt foarte multe, mult mai multe decât diferențele. De pildă, toate 10 erau fecioare, toate 10 aveau candele, toate 10 aveau candelele pline cu un de lemn. Candele la toate cele 10 au fost aprinse, dar datorită lipsei de un de lemn de rezervă la 5 dintre ele care au fost poreclite nechipzuite, după o anumită perioadă de timp s-a consumat un de lemnul din rezervorul candelei și, pentru că nu au avut de rezervă, candelele s-au stins. Noi am avut tendința să ne concentrăm și să spunem: aceasta înseamnă că e prea puțin Duh Sfânt și trebuie să ne umplem de Duh Sfânt. Dar este foarte adevărat. Dar lăsați-mă să folosim în seara aceasta o alternativă la această interpretare. Toate fecioarele l-au așteptat pe Mire, absolut toate. Toate fecioarele au ațipit, absolut toate. Toate fecioarele au auzit strigarea și toate s-au trezit și toate și-au aprins candelele. Cum s-a manifestat neînțelepciunea celor 5 dintre cele 10? Păi, în primul rând, prin irresponsabilitate. Nu au avut interes să facă tot ce trebuia și au făcut ceva ce a fost ușor. Au umplut rezervorul de la candelă și au luat-o și au plecat. Ele știau că uneori se întâmpla, datorită lipsa mijloacelor rapide de transport, precum avem noi astăzi, uneori mirele întârzia și trebuia să fie lumină de la căderea serii până la momentul în noapte în care mirele ajungea. Și din bătrâni se știa că e bine să ai un de lemn de rezervă. Dar 5 dintre ele nu și-au luat. Din start, Biblia le numește nechipzuite. Indiferent ce se întâmplă de aici înainte, le numește fără înțelepciune, fără discernământ. Iată dar că prima diferență este: unii au discernământ, alții nu. Discernământul este o facultate a rațiunii. Apoi se vorbește despre comoditate. Imaginați-vă o domnișoară cu două containere în mână, îmbrăcată frumos, aranjată, știe că acolo va fi o grămadă de băieți, la nuntă vin mulți oaspeți și nu-i suficient că are un rezervor, o candelă în mână, trebuie să-și mai ia încă una. Și a spus: nu, o să iau una singură, pentru că e prea incomod să am două. Această comoditate vorbește despre o minte împărțită. Și apoi se vorbește despre superficialitate. Au făcut o lucrare, dar au ales o metodă vinovat de ușoară. Observați că dacă le vedeai, le apreciai, ce fete serioase, ce fete de treabă. Dar așa de treabă cum erau, mintea lor era împărțită. Jumătate să ajute mireasa care le-a invitat și o altă jumătate să-și rezolve problema personală, probabil perspectiva căsătoriei. Apoi oportunism. Au știut că pot lua de la celelalte un de lemn de rezervă dacă se va ivi necesitatea să aibă nevoie. Au știut că pot împrumuta. Întotdeauna când știm că ne poate ajuta cineva, ne putem permite să cerem ajutorul, pentru că știm că acel cineva este aici, îl vedem cu coada ochiului. Dar când știm că e treaba noastră și nu o să ne ajute nimeni, noi începem, noi terminăm. Dintr-o dată ne simțim responsabili de treaba asta. Depinde cum gândim. Omul nu poate trăi diferit de cum gândește. De aceea trebuie să avem grijă la ce gândim. Sunt unii predicatori care spun: dar mai las-o cu teoria, hai să trecem la treabă. Și când treci la treabă, cum faci treaba? Cum știi? Și ce știi? Scriptura aceasta nu ne-a fost dată doar ca să o aducem la biserică, a fost dată să o citim, să o studiem, să o cunoaștem și să o trăim. Apoi se vorbește despre ignoranță, ele nu au știut cum să procedeze, pur și simplu, poate au fost prea tinere, poate a fost prima lor experiență. Apoi se vorbește despre asumare greșită, ele nu și-au asumat faptul că mirele poate întârzia. Uneori ne luăm ultimul avion înainte de a ajunge la un eveniment și avionul întârzie. Poate chiar până mâine și dintr-o dată evenimentul are loc fără noi. De aceea, cei mai mulți dintre noi plecăm cu o zi mai repede, asumându-ne că avionul poate întârzia și dacă întârzie să nu cumva să ajungem mai târziu, că ajungem degeaba. Apoi o altă diferență, neînțelepciune, am mai remarcat-o un pic, neînțelepciune. Când nu ești înțelept, tot ce faci poartă pecetea, semnătura, ștampila lipsei de înțelepciune. Ba dimpotrivă, oamenii se obișnuiesc că ești neînțelept și chiar când ești înțelept tot așa te văd, pentru că te caracterizează chestia asta. Așa s-a întâmplat cu fetele astea. Și încă ceva, formalism. Pur și simplu au făcut un lucru de formă. Fără inimă, fără pasiune, fără excelență. Pur și simplu l-au făcut așa. În situația în care procedăm în felul acesta,
Există riscul să greșim prin omitere, nu prin comitere. Adică nu facem ceva ce este interzis. Pentru că Dumnezeu amendează și biserica amendează păcatele de comitere. Dar biserica nu amendează păcatele de omitere. Biblia spune să facem vizite la spital. Dacă cineva cade în adulter, biserica îl pune deoparte. Dar dacă cineva nu face vizite la spital, nu îl pune deoparte. Amândouă sunt la fel de păcate. Atât de păcat este păcatul de omitere, încât Hristos, în ultima pildă a capitolului 25 din care am citit, spune așa: plecați de la mine, blestemaților. Pentru că ați avut ocazia să faceți și n-ați făcut. Dar ce am avut ocazia să facem? Să hrăniți un flămând, să îmbrăcați un om gol, să dați de băut unui însetat, să vizitați pe cineva în închisoare sau la spital. Ascultați-mă, pentru o simplă uitare, neglijare, omitere, neimplicare, blestemaților, plecați de la mine. În Scriptură nu este atât de amendat, atât de direct amendat păcatul de comitere, pentru că în mod evident e păcat. Dar pentru ca Dumnezeu să pună ștampila de păcat autentic, acestui păcat luat cu ușurință de noi, adică nu mă implic, nu-i musai, nu-i neapărat să merg în misiune. Merg cei mai tineri, merg cei care au bani, merg cei care sunt sănătoși, dar nu-i vorba de misiune doar. Slujirea nu trebuie confundată cu misiunea doar. Slujirea trebuie confundată cu orice activitate constantă și pasionată sau pasională în numele Domnului. Ceva spre ce simți chemarea. Noi vorbim în această seară despre chemare. Noi vorbim aici despre niște grupuri care au rezistat 30 de ani. Stimați prieteni, sunt căsătorii care nu rezistă 30 de ani. Sunt business-uri care nu rezistă 30 de ani. Sunt alte lucruri care sunt exemple de statornicie și nu rezistă 30 de ani. Și acești voluntari de 30 de ani fac aceleași lucruri, unii chiar mai mult decât de 30 de ani. Întreb, de unde atâta pasiune? De unde atâtea resurse? De unde atâta constantă? De unde? De ce doar ei? De ce? Prezența lor are un mesaj pentru noi. Cu ce ne ocupăm? Ăsta este scopul meu în seara asta. Scopul meu în seara asta este să vă întreb, hei, ce faceți în biserica locală? Cât de constant faceți ce faceți? Nu ați auzit că Iisus ne-a trimis pe toți? Nu știți că nu sunt excepții? Asta nu e opțional, e mandatoriu, este obligatoriu, este o poruncă, e pentru toată lumea. Aici suntem împreună, dar când va veni vremea, capre și oi, la stânga sau la dreapta, blestemaților sau binecuvântaților, țineți minte că unul dintre repere nu sunt păcatele de comitere, ai trecut pe roșu, ci e păcatul de omitere, n-ai trecut când era verde și trebuia să te duci și tu. Și nu te-ai dus. Și nu te-ai dus că n-ai vrut. Ai ales să nu vrei. Dar când alegi să faci un lucru împotriva voinței lui Dumnezeu, se numește neascultare. Și neascultarea dumneata o pedepsești la copilul dumitale, dar te aștepți ca Dumnezeu să nu o pedepsească la dumneata care ești copilul lui Dumnezeu. Aș vrea să revenim la pilda pe care am citit-o. Și să spun faptul că imaginați-vă 10 fete care sunt domnișoarele de onoare la o pereche de miri. Treaba lor e să aibă o lampă mică și să o aprindă când se lasă seara. Și dintr-o dată din 10 lămbi rămân 5. Lumina se diminuează, mireasa se uită, mirele la fel, organizatorii se cam fac de rușine. Care dintre dumneavoastră v-ar place să aveți aici copiii și pastorul, cântăreții, biserica, conducerea bisericii, să facă o nuntă de toată rușinea, ceva să nu meargă, dar ceva să nu meargă deloc bine? Ați plecat de aici întristați, ați spune, am avut un băiat sau o fată, am făcut o nuntă și am făcut o nuntă de toată rușinea, mi-e rușine de toată lumea, mi-e rușine de musafiri, mi-e rușine de rude, o să plec din biserica asta. Așa s-a întâmplat atunci. Știți ce s-a întâmplat cu fetele astea? Li s-a refuzat intrarea în sărbătoare. Au încercat să intre după ce s-au întors de la prăvălie, că cine nu știe
cât să cumpere, se duce să cumpere toată ziua și tot nu are. Că nu și-a făcut planurile, nu e înțelept, n-are o viziune, n-are o perspectivă. Face după cum simte și ce simți e diferit de azi la mâine. Și când doresc să intre, ușa e încuiată, bat, insistă și ușa rămâne încuiată. Știți unde au rămas? Afară. Numai să știți semnificația cuvântului afară din Biblie. Nu-i pozitiv niciodată. Este identificat cu iadul de cele mai multe ori. De cele mai multe ori e identificat cu iadul. Eu vă întreb, de ce o pedeapsă așa de mare pentru un păcat așa de mic? Pentru simplu motiv că numai noi numim păcatul acesta mic, pentru că noi avem maniera noastră de a interpreta Scriptura. Care a fost greșeala acestor fete? Greșeala lor a fost omiterea. O implicare parțială, o implicare în dorul lelii, iertați-mă de expresie, o implicare așa, ca să nu te faci de rușine, o implicare cu o jumătate de suflet, cu o jumătate de pasiune. Și pentru acest motiv, Dumnezeu dă pilda asta, pilda e o întâmplare imaginară, în contextul timpului și al obiceiurilor timpului, dar ele rămân afară, pur și simplu rămân afară. La fel a procedat Dumnezeu cu Adam, la fel a fost de exigent. La fel de exigent a fost cu Acan. La fel de exigent a fost cu David. La fel de exigent a fost cu Anania și Safira. La fel de exigent a fost cu Petru. Dumnezeu nu-și compromite împărăția pentru lipsa de responsabilitate? Pentru lipsa de devotament, de consacrare, de seriozitate? Dumnezeu nu-și compromite împărăția. Dumnezeu a făcut totul pentru niște oameni ca noi, așteptându-se ca noi să facem totul pentru un Dumnezeu ca El. Vă veți pune din nou capul pe pernă și veți avea câteva minute între momentul ăla și somn. Încercați să vă gândiți acum și mai gândiți-vă și atunci, dacă vom fi în viață. De ce până acum n-am făcut ce trebuia? De ce ne rupem oasele pentru bani? Iar pentru împărăția lui Dumnezeu n-avem timp, n-avem resurse. Pentru împărăția lui Dumnezeu n-avem chef. Credeți că Dumnezeu nu poate să citească motivația noastră? Nu poate să citească absentismul nostru? Nu poate să citească faptul că pur și simplu ne-am liniștit, ne-am împăcat cu ignoranța, cu superficialitatea, cu mediocritatea? Cum ne-am putut permite să ne simțim confortabili în starea asta? Când pentru treaba asta pur și simplu rămâi afară, dragul meu, nu numai curvia te lasă afară. Nu, nici vorbă. Cine ne-a învățat pe noi că păcatele au grade de vinovăție? Cât de vinovat a fost Adam, Domnule, că a mușcat dintr-o pară, gutuie, măr, ce vreți? Cât de vinovat a fost? Păi da, ăsta a fost păcatul sau semnificația acestui lucru? Ăsta a încălcat o poruncă, ăsta nu a fost loial. Dumnezeu l-a pus pe primul avion și a spus afară de aici. Pentru atâta lucru, da, pentru atâta lucru, eu trebuie să rămân Dumnezeu. Faptul că trăim în democrație și faptul că se dau legi care de care mai ciudate și mai pur și simplu e numit binele rău și răul bine, asta ne afectează inclusiv discernământul nostru cu privire la legea lui Dumnezeu și la valorile Scripturilor. Haideți să trecem la o altă pildă. Pilda talanților. Un businessman își vinde tot businessul, ia pe el o grămadă de bani, cheamă pe cei mai buni trei manageri și la unul îi dă 5.000 sau 5 milioane, la unul îi dă 2.000 sau 2 milioane și la unul 1.000 sau 1 milion. Scriptura ne spune în mod explicit că la fiecare i-a dat după cât îl ducea înțelepciunea. El îi știa că erau managerii lui. La cel mai bun i-a dat mai mult, știind că poate să ducă. La celălalt mai puțin și la celălalt și mai puțin. Și le-a spus, faceți un business din treaba asta și să-mi aduceți profit când mă întorc. Și s-a întors. Și cel care a primit 5, a mai adus 5. Profit de 100%. Asta e mult pentru business? E foarte mult, nu? 100%. Foarte mult. Ei, imaginați-vă că omul ăsta a fost foarte responsabil. Cât o fi muncit? De câte ori n-o fi dormit mai puțin? De câte ori n-o fi mâncat la drive-thru că nu era timp?
Dar când s-a întors stăpânul, știți ce i-a spus? Rob bun și credincios. Când Dumnezeu spune asta, e ok. Nu mai are nicio importanță ce spun alții. Al doilea la fel, al treilea n-a fost la fel. El a avut alternativă. A luat milionul, l-a băgat în pământ ca să fie sigur, ăla era seiful timpului. În pământ ascundeau toți, că unde s-a ascuns? Și a așteptat doar. Pur și simplu a așteptat. Și stăpânul s-a întors. Și i-a cerut banii și profitul. Și el i-a dat doar banii. Unde-i profitul? Nu-i profit, că sunt și supărat pe tine, că vrei să mă exploatezi. Am și dreptul să te dau în judecată. Vrei să te îmbogățești pe munca mea. Ia-ți banii și lasă-mă în pace. Și stăpânul spune, rob, viclean și leneș. Viclean înseamnă că ești șmecher și leneș, că nu ai făcut treabă. Acum eu vă întreb, hai să vorbim foarte practic. Domnule, cu ce a greșit ăsta? Domnule, i-a dat banii înapoi. Șeful, ia-ți, domne, banii, iartă-mă, ia-ți banii înapoi. Când îi dai banii înapoi, te numești viclean și leneș. Pentru că el nu ți-a dat ca să-i dai înapoi. El ți-a dat ca să produci bani cu ei. Asta este teoria împărăției. Ți-a dat sănătate ca să profite și cerul de ea. Ți-a dat minte ca să profite și cerul de ea. Ți-a dat bani și ți-a dat viziune și te-a așezat într-o biserică unde înveți despre a-L sluji pe Dumnezeu ca să profite și Dumnezeu de ea. Nu să profite, să câștige și Dumnezeu. Pentru că, de fapt, ești al lui Dumnezeu. Ești al lui Dumnezeu prin creație și ești al lui Dumnezeu prin mântuire. Unde e baptistierul? E aici undeva. Ai spus aici în baptistier că o să trăiești pentru Dumnezeu, că o să faci totul pentru promovarea împărăției lui Dumnezeu. Și ai stat pe bancă. Dă-mi voie să te întreb, cum îți permiți să te simți liniștit? Singura explicație este că te simți liniștit în fiecare zi până când pur și simplu nu mai știi să gândești altfel. În seara aceasta se vorbește despre consecvență, despre nebunia sacrificiului, despre dedicare, despre efort. Într-o zi Hristos se va întoarce și nu după democrația USA ne va judeca, ci ne va judeca după această scriptură și după pildă unora ca ei sau altora ca ei care sunt în bancă acum și își cheltuie energia, resursele în general. Nu trebuie să faci neapărat ce fac ei, trebuie să faci ce te-a chemat Dumnezeu. Trebuie să faci cu ce ai, că nu poți să faci cu ce n-ai. Nu mă puneți pe mine să cânt, că nu o să câștigați nimic. Că nu știu să fac asta. De ce a fost omul ăsta așa de vinovat? Pentru că nu a făcut nimic. Când nu faci nimic, ești vinovat, dragul meu. Dacă ai încredere în această carte, spune-mi cum altcumva poți să interpretezi pilda asta. Cum altcumva poți să interpretezi pilda fecioarelor. 5 fete care nu și-au făcut geabul. Iar nunta a fost afectată negativ din cauza irresponsabilităților. Niște glumețe. Haideți să ne uităm la o altă pildă. Pilda samariteanului. Dacă pilda celor 10 fecioare vorbește despre neglijență, dacă pilda talanților vorbește despre lene, pilda samariteanului vorbește despre indiferență. Coboară preotul și coboară și... Amândoi coboară și trec peste un om în comă, un om bătut măr. Probabil că era în comă, probabil, nu știu, dar era acolo. Continua să fie acolo, asta înseamnă că nu se putea ridica. Și ăștia doi care erau reprezentanții moralității, reprezentanții vieții, reprezentanții lui Dumnezeu între oameni, trec pe lângă el fără să-l ajute. Păi dacă ăștia nu-l ajută, ce să mai zic de toată lumea? Și trece un samaritean, cineva de la clasa a doua. Și ăsta se oprește, își cheltuie banii, îl duce la Han, la hotelul din timpul acela, plătește pentru el din banii proprii și îi spune, dacă nu ajung banii când mă întorc, eu îți plătesc, tu nu trebuie să faci nimic, eu plătesc munca ta. Bă, un samaritean, da, dar de ce? Ce era taică-s-o? Nu-l văzuse în viața lui. Dar de ce? Pentru că omenia te obligă să ai un minim de iubire față de toți oamenii. Pentru că te-ai întâlnit cu Iisus.
Și Domnul Iisus Hristos le spune evreilor din generația sa, când îi întreabă și răspund, duceți-vă și voi și faceți la fel. La fel ca samaritean, nu la fel ca popa și cantor. Nu, la fel ca samaritean. N-are nicio importanță în ce clasă îi așezăm noi pe oameni. Important este unde îi așează Dumnezeu. Ascultați-mă, fraților, numai așa se explică cum din 10, 5 rămân afară. Cum din două femei care macină la moară, una rămâne afară. Procentul de 50% este prezent în toată Scriptura atunci când luăm comparația asta. Între capre și oi e de 50%. Numai așa, când pur și simplu o aude, se uită la tine și nu înțelege nimic, sau îi trece emoția și mâine o ia de la capăt. Cu nepăsarea, cu irresponsabilitatea, cu mediocritatea, cu lenea și cu neimplicarea. Oamenii aceștia și sărbătoarea lor. Nu vreau să fac pe nimeni să plângă și nici să deschid răt ca nedor. Dar să știți că oamenii aceștia, fiecare dintre ei, au trecut prin tragediile lor. Au trecut prin lipsuri financiare, unii dintre ei, au trecut prin probleme. Dar nimic nu i-a oprit. De ce? Pentru că așa cum nimic nu ne oprește să ne câștigăm pâinea ca să ne creștem copiii și trecem peste orice piedică, uneori muncim bolnavi, că ne simțim responsabili pentru piticul ăla pe care nu-l hrănește nimeni dacă noi nu-i dăm să mănânce. La fel oamenii aceia s-au simțit responsabili să onoreze Evanghelia lui Dumnezeu. Au cântat cum au știut. Poate n-au cântat cel mai bine, dar au cântat. Poate n-au mers cel mai bine, dar au mers. Poate n-au evangelizat cel mai bine, dar au evangelizat. De ce ei da și noi nu? Cum explicăm absentismul nostru? Un singur Dumnezeu există și El pentru toți a plătit același preț. Haideți să ne mutăm la o nouă pildă. Omul dat afară de la nuntă pentru că nu avea haină. Aici e vorba de nepăsare. O nuntă în care oamenii la garderobă își luau aceeași haină, potrivit culturii timpului, și intrau înăuntru. Și când administratorul a venit să se uite peste mulțime, locuri libere, oameni în picioare, ca orice manager, a văzut că cineva era îmbrăcat în haină diferită. Și l-a întrebat, matale, de ce ești așa îmbrăcat? Zice că a amuțit, asta înseamnă că n-a avut cuvinte, n-a zis nimic. Și a spus, poftiți până la mine și acum poftiți afară. De ce? Afară, afară. Și l-a dat afară de la nuntă. Din nou ne întâlnim cu ideea de afară. Afară de la nuntă. Mă, omule, vrei să spui că mă dai afară de la nuntă? Pentru că nu mi-am luat haina asta și am venit cu asta? Așa spune Biblia, nu eu. Dacă noi venim aici, ăsta este un semn că noi credem în Scriptură. Credem într-un mod conservator. Credem într-o manieră conservatoare. Adică ca și tomatoes, când le punem toamna verzi și le mâncăm peste iarnă sau punem altceva, diverse, le conservăm. Asta înseamnă că le păstrăm în starea inițială fără să fie afectate de fermentație, de alte procese naturale, pentru că le ascundem de aerul care poartă germenul. E, asta înseamnă să fii conservator, să păstrezi Scriptura la fel fără să fie alterată de ideologiile liberale. Haideți să mai vorbesc despre încă un exemplu. Un om bogat trăia bine și a murit într-o zi. După ce a murit, a ajuns în iad și de acolo din iad cere apă și Dumnezeu spune nu. De ce? Pentru că nu a avut milă față de un cerșetor bolnav și singur pe care îl chema Lazar și care era la poarta lui. Dar ce, Dumnezeu, s-a obligat să dau să mănânce la cerșetori? Da. Da. Pentru că ce ți s-a făcut trebuie să faci. Asta e legea semănatului și seceratului. Și spune, te duci în iad. Dar mai am 5 frați, fă o minune să se pocăiască. Nu, și ei au ca și tine, șanse egale. Evanghelia. Nu că nu o să creadă în Evanghelie. Nu, nicio problemă. Mergi și ei unde mergi tu. Ce face omul, își face cu mâna lui. Pare aspră predica mea. Știu că pare aspră, dar eu nu vă întreb dacă e aspră, eu vă întreb dacă e biblică. Dacă nu e biblică, dumneavoastră ați scăpat, ați rămas doar din politețe aici și vă mulțumesc frumos. Dar dacă e biblică, fraților, noi toți avem o foarte mare problemă. Pentru că noi trebuie să răspundem la următoarea întrebare. La ce se așteaptă Dumnezeu de la mine? În ce măsură
am intrat în acest rol pe care Dumnezeu mi l-a dat de când m-am convertit. Ok, dacă n-am făcut până acum treaba asta, ce am de gând să fac cu lucrul ăsta? Aici nu-i vorba de pastor și de Biserica Philadelphia sau Betania. Nu, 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 aici este între mine și el. Aici e o dăiță, nu serviciu divin de la biserică, unde sunt doar eu și el, ușa e încuiată, suntem numai noi doi. Și el îmi spune, cu ce ți-am greșit? Ce a trebuit să fac și nu ți-am făcut? Cu ce ți-am rămas dator? Te-am trimis și nu te-ai dus. Peste tot spui că mă iubești. Ce ar trebui să fac ca să merit? Să te duci și tu, pentru că și tu ești al meu. Ce ar trebui să fac? Închei, spunând încă un exemplu, lipsa rodului din smochinul blestemat. Un smochin care promite și nu oferă. Îl vede Domnul cu frunze, se duce și în interior era zero. Și Dumnezeu îl blesteamă. Asta este doar un mod de a prezenta aceeași idee. Când pui un pom în grădină, nu e vorba de pom de ornament, așa cum, păi noi avem frigiderul de cade pe noi și să cumpărăm lucruri de la prăvălie, putem toți, dar erau vremuri când oamenii mâncau doar din pom și atât, că n-aveau altceva. Și ăsta n-a oferit nimic. Nu a oferit nimic, n-a vrut să dea nimic, decât impresii. Impresii. Și știți că Dumnezeu l-a blestemat. Să fii blestemat și blestemul usucă. Blestemul ia viața și s-a uscat. S-a uscat. Uscatul, afară, toate acestea au aceeași consecință. S-a terminat. Oamenii lui Dumnezeu, am vrut în seara aceasta, pe marginea celebrării muncii, celebrării slujirii, celebrării ostenelii, deși nu vreau neapărat să le acordăm titlul de eroi, ei sunt frații noștri, nu sunt eroi, în fața Domnului vor fi, dar noi nu-i facem eroi. Noi îi facem doar frații noștri. E pe marginea exemplului lor sau pe marginea exemplului multora dintre dumneavoastră, care vă sacrificați în multe feluri. Eu nu știu, eu nu vă cunosc. Dar vreau să pun în evidență faptul că mulți nu fac nimic. Simplu fapt că cineva acceptă să nu facă nimic este un fel de lepădare față de chemarea care ți-a fost oferit. E o abdicare de la chemarea lui Dumnezeu și de la așteptările lui Dumnezeu. Cum poate un om iertat să se comporte așa cu iertătorul lui? Dumneavoastră știți cum ne-a iertat Iisus. S-a făcut responsabil de păcatele noastre și avându-le asupra lui, Dumnezeu i le-a imputat. Și pentru că pedeapsa era moartea, l-a omorât. Știți cine l-a omorât pe Iisus? Dumnezeu. Pentru că avea păcatele noastre asupra lui. Pentru ca să ne poată ierta, el a murit. Mamelor, taților, eu, soția mea, de câte ori n-am fost supărat pe copiii mei că nu mi-a plăcut intensitatea faptelor de recunoștință față de mine. Și spuneam în mintea mea, eu m-am purtat cu ei cu mai multă iubire și uite-te că nu-și fac timp de mine. Nu m-au băgat în seamă cu treaba asta și am fost trist. Ori de câte ori am fost trist, mi-am adus aminte de Dumnezeu. De câte ori o fi fost trist pentru mine? Am fost un copil fără părinți, adică nu fără părinți, că dumneavoastră înțelegeți bine, nu-i nevoie să vorbesc literal să vă spun că nu există copil fără părinți. Dar au plecat când, după ce m-am născut. Și mi-a fost greu, pentru că e greu să nu ai mamă și tată. Vă întreb în această seară, ce ar trebui să facă Dumnezeu? Știți că după 20-30 de ani de trăit în felul ăsta e foarte greu să te schimbi. Pentru că a devenit automatism. Conștiința și-a rezolvat problema prin întoarcerea cu spatele la problemă. Și te simți confortabil. Exemplul cu care vreau să închei e exemplul lui Iona. Iona între a fi convins și constrâns. Dumnezeu îl cheamă și îl convinge să se ducă la Ninive în slujbă. Îi explică ce să facă și crede că a fost suficient ca să-l convingă. Dumnezeu pleacă să vorbească și cu alții
Și Iona trebuie să se urce în corabie. El se urcă hoțomanul, dar nu în corabia corectă, dar nu din greșeală a ales-o pe cea greșită, prin alegere conștientă. Și s-a dus în direcția opusă să scape de Dumnezeu. Și pentru că Dumnezeu a fost tratat cu infidelitate și că Iona nu s-a lăsat convins, Dumnezeu trece la metoda numărul 2 și îl constrânge. Îi dă întâlnire în mijlocul mării. Trimite un uragan cum n-a mai fost. Marinarii erau păgâni, niște bețivi, niște... Și au început și ei să se roage. Imaginați-vă, se rugau și ei cum au nimerit. Și îl vede pe ăsta, doarme și spune: bă, frate, ridică-te, bă, și te roagă că murim, ne înghit valurile. Și nu se roagă. Vă puteți da seama ce stare de nesimțire, în ce stare de nesimțire, de indiferență, de nepăsare a ajuns un proroc al lui Dumnezeu, pe care nici Dumnezeu nu l-a convins. Ce să vorbești de pastor și de comitet? Și Dumnezeu trimite un bau-bau. Ajunge în apă și vine cașalotul, domnul cașalot, ăla care are o gură cât intrarea principală, și îl înghite. Și ajunge în burtă, întuneric, lipicios, fără oxigen, doar așa un pic cât să nu mor câteva minute. Și dintr-o dată și aduce aminte: hop, eu mă rog acum, dați-vă la o parte, Iona se roagă. De ce? Păi mor! Deci eu întotdeauna trebuie să te predispun la moarte ca să te rogi. Ok, am înțeles. Cum nu te rogi, cum te înghite cașalotul? Cam asta, așa vrei să lucrezi cu tine, Iona? Așa. Și îl scoate de acolo când era gata să nu mai fie. Vedeți, cine nu se lasă convins riscă să fie constrâns. Nu vreau să spun că orice accident de circulație este o constrângere divină, dar poate fi. Nu vreau să spun că fiecare boală este o constrângere divină, dar poate fi. Numai Dumnezeu știe când e și când nu e. Ascultați-mă, să nu vă permite să spuneți când e și cum nu e, că muritorilor n-aveți nicio dovadă, nici pentru una, nici pentru alta. E bine să ne ocupăm de treaba noastră, nu de treaba lui Dumnezeu, și să nu ne dăm cu părerea în chestiuni unde nu avem dovezi pentru afirmațiile noastre. Însă, indiferent cum stau lucrurile, oamenii lui Dumnezeu, credeți că ar fi o soluție să ne izbească Dumnezeu de un parapet, să ne ia pe cineva drag sau să ne constrângă într-un alt fel, ca să ne aducă aminte că El există și noi suntem datori? Ar fi asta o soluție pentru noi ca să începem să facem ce nu vrem să facem din dragoste și din convingere pentru Dumnezeu? Te-ai simțit bine într-o astfel de experiență, presat de Dumnezeu, încât să nu mai poți să strași sufletul? Când El te-a chemat cu dragoste, ți-a spus ce să faci și te-a trimis cu bucurie, sperând că te vei lăsa convins, îți vei folosi binecuvântările cu care te-am podobit ca pe un prinț și te vei duce în numele Lui să-ți faci geabul, nu doar pentru dumneata, ci și pentru El. El nu ți-a cerut banii familiei, El nu ți-a cerut timpul familiei, El nu ți-a cerut resursele familiei, El ți-a cerut partea Lui, care întotdeauna este acolo, din orice. Și cu partea aceea, care e a Lui, trebuie să facem treaba Lui, nu să-L furăm, să-L jefuim pe Dumnezeu. Oamenii lui Dumnezeu, am ajuns la încheiere cu predica și aș vrea în seara aceasta să vă spun sincer ce gândesc. Vreți să mă credeți că mă simt foarte vinovat de faptul că n-am făcut cât aș fi putut să fac și nu mai pot să mă întorc niciodată înapoi? Dacă acum îmi propun să fac mai mult, nu fac decât ce trebuie să fac acum. Dar ce trebuia să fac și n-am făcut, nu pot să trăiesc în afara celor 24 de ore ca să am un timp extra să recuperez. Acolo va fi o pauză și Dumnezeu o să o vadă. Ea va vorbi despre faptul că atunci am stat cu spatele la El și nu m-a interesat. De ce? Pentru că așa am gândit atunci. Adevărul e că de multe ori am gândit așa. N-am gândit întotdeauna cum gândesc acum. Nu că acum gândesc bine, neapărat, dar n-am gândit atunci cum gândesc acum. 61 de ani prin care am trecut, 40 cu Carmen și 21 singur, totuși m-au ajutat să înțeleg ce nu înțelegeam acum 20-30 de ani. Ești sigur că vrei să ajungi până la 61 de ani ca mine? Ca să începi să faci ce trebuie să faci, s-ar putea să nu apuci vârsta asta. S-ar putea să se întoarcă Domnul.
Nu crezi că te-a binecuvântat suficient de mult? Nu este așa că ai mașină personală? Nu este așa că mănânci aproape ce vrei, când vrei, unde te duci? Nu este așa că ești un om binecuvântat? Fii sincer! Nu este așa că Dumnezeu ți-a ascultat rugăciunea de multe ori și te-a scos din necaz? Nu este așa că ești un om fericit și bucuros? Nu este așa că atunci când te duci în Africa, înțepenești de groază, uitându-se la ăia că n-au apă să bea și noi ne spălăm mașina și eu mai știu ce să spun cu ea? Nu este ăsta un moment potrivit ca să ne întoarcem cu fața înspre Dumnezeu și să-i spunem: Doamne, am în seara asta două rugăciuni, iartă-mă pentru trecut și primește-mă, te rog, înaintea Ta pentru prezent. Iartă-mă pentru momentele în care te-ai uitat și scaunul era gol. Nu doar în adunare, oriunde m-a așteptat Dumnezeu, era gol scaunul. Iartă-mă pentru treaba asta, dar în al doilea rând, dă-mi putere astăzi să vin la Tine, să-mi reînnoiesc angajamentul și să nu fie nevoie de constrângere. Eu nu sunt un animal, Doamne, să mă constrângi. Mie mi-ai dat judecată, mi-ai dat discernământ. O să mă duc doar pentru că Te iubesc, nu de frică. Nu că stau cu un picior agățat la spital două săptămâni așa. Mă duc din dragoste pentru Tine, pentru că mi-ai câștigat încrederea, pentru că mi-ai câștigat respectul. Eram un prăpădit de om și Tu ai avut milă de mine și m-ai adus în mântuirea Ta. M-ai binecuvântat, ai grijă de mine, sunt un om fericit și liniștit, mai presus decât fericit. Sunt un om împăcat, un om liniștit, dar absolut liniștit. Această liniște în inima unui copil zbuciumat a adus-o doar Dumnezeu. Trebuie să am această minim de loialitate față de El și să-mi reînnoiesc angajamentul cu Dumnezeu. Este timpul meu. Eu știu că nu trăiesc veșnic în corpul ăsta, știu foarte bine. În fiecare seară când mă rog, există și rugăciunea asta: Doamne, dacă vei veni la noapte, te rog frumos, iartă-mă de tot, ca nu cumva să nu pot să vin la Tine. Și am și alternativa asta în minte, că s-ar putea să fie ultima noapte. Va fi o noapte când va fi ultima noapte. Aș vrea să avem un moment de rugăciune și, dacă puteți, aș vrea să nu gândiți în termenii de e târziu. Poate că dumneavoastră n-ați fost în situația mea, dar eu am pierdut multe nopți făcând o grămadă de prostii în viața mea înainte să mă pocăiesc. Nu-i timpul să mă grăbesc acum. Că dacă vreodată voi ajunge în cer, voi ajunge datorită faptului că El este bun și nu voi mai muri niciodată. Și voi sta acolo cu oamenii care, asemenea mie, L-au iubit pe Dumnezeu. Aș vrea să avem un moment de rugăciune și aș vrea să ne rugăm pentru frații și pentru surorile care vreau să folosească seara asta ca pe un moment de angajament. Vă sugerez două motive de rugăciune, ambele concentrate pe trebuie să faci din nou ce trebuie să faci. Și primul lucru, prima omitere este omiterea de a nu te fi pocăit până în seara asta. Poate ești un copil din familie de credincioși sau poate ești o persoană care nu faci parte dintr-o familie de credincioși. Faptul că nu te-ai pocăit este o omitere de la regula și de la cererea lui Dumnezeu. Seara asta trebuie să treci pe culoarea verde și trebuie să vii în fața Domnului să-i spun: Doamne, mi-am ținut viața pentru mine și n-am rezolvat nimic, decât mă simt mai vinovat decât ieri și decât alalteri. E cineva care vrea să se pocăiască în seara asta? O să te invit să vii aici în față. Știu, nu-i cel mai confortabil să faci asta, dar nu ține cont de ce este confortabil acum, ține cont de ce trebuie făcut acum. Că lucrurile cele mai frumoase pe care le ai în viață n-a fost confortabil să le obții, ai muncit mult pentru ele. Și apoi, în al doilea rând, pentru frați și pentru surori, dacă vreți în seara asta să vă reînnoiți angajamentul și să vă cereți iertare de la Dumnezeu, dar mai ales să spuneți: Doamne, nu știu cât mai trăiesc, dar indiferent cât mai trăiesc, în seara asta vin în fața Ta și mă angajez în ce mă privește pe mine, să urmez chemarea pe care mi-ai adresat-o. Doamne, chemarea Ta mă onorează, nu mă obosește. Nu e o povară, e o onoare pentru mine, Doamne. Pentru că sunt un slujitor al Marelui Rege, al lui Mesia, a Hristosului lui Dumnezeu. Aș vrea să vă invit, scumpii mei frați și surori, stimați prieteni, să vă ridicați și o să-i rog pe frații mei să vină aici, acum știu ei, și să cânte. Și împreună cu frații păstori, am vrea să facem rugăciune pentru dumneavoastră.
Vă chemăm să veniți aici în față pe cei care doriți să vă pocăiți. Este timpul cel mai potrivit. Și vă chemăm pe cei care vreți să vă reînnoiți angajamentul. Dacă sunteți la balcon, o să vă așteptăm să coborâți. Nu coborâți dacă nu vreți, rămâneți acolo. Dar faceți ceea ce credeți dumneavoastră că se așteaptă Dumnezeu să faceți. Nu trebuie să așteptați ca să iasă cineva. Ești dumneata primul. Vino în fața Domnului. Apleacă-te pe genunchi și așteaptă să fii umplut de har. Bani ai, mașina ai, frigiderul ți-e plin, dar știi ce-ți trebuie? Binecuvântarea lui Dumnezeu, bucuria lui Dumnezeu, intrarea în menirea și în chemarea pe care o ai. Stimată biserică, haideți să cântăm și să ne rugăm și să-i așteptăm pe frați, pe surori sau poate pe cei care vor să se convertească în această seară. Să cântăm înaintea Domnului și să ne rugăm.